szépen az egyetemnek, hogy helyet adott ennek az eseménynek. Reméljük, hogy egy érdekes és tanulságos estét fogunk együtt tölteni. Röviden elmondanám ennek az estének a történetét. Hát azt mindenki hallotta, tájékozott mindenki a globális eseményfejleményekről, a globalizációról, a klímaváltozásról, és ennek a kapcsán az Európai Klímaszövetség több programot kezdeményezett, és az egyik program keretében a dél-amerikai Ashaninka indián törzs két képviselő egy európai körúton vesz részt, és hát ennek a körútnak a keretében szerencsénk van, hogy hozzánk is ellátogat, és személyesen elmondja ezeket a problémákat. A körút során Magyarországon a parlamentben is felszólalt a vendégünk Terezita Nunez. Egy kis film keretében, amit Katya Antallal közösen készítettünk, reflektálnánk ezekre a kérdésekre, hogy tulajdonképpen mi is, ami hasonló, mi is a hasonló az Amazonászi térségben és nálunk. Hát nagyon hasonló az urbanizáció, meg a természetes területek, a természetes élőhelyeknek a csökkenése, és hát ahelyett, hogy most erről egy eladást tartanék, és adatokkal bombáznám a kedves hallgatóságot, inkább bemutattunk egy 4 perces filmet, ami a Nyárát folyónak a szabályozásáról szól, ahol tulajdonképpen az történt, hogy az európai törvénykezés ellenére, mert a keretirányelv nem engedi meg, hogy ilyenfajta munkálatokat végezzenek, annak ellenére, hogy a terület Natura 2000 terület, annak ellenére, hogy az embereknek szükségük lenne ott a folyóra, szükségük lenne az ökológiai szolgáltatásokra, meglátják mindjárt, hogy milyen munkálatokat végeztek, úgyhogy kérem, kövessék figyelemmel ezt a rövid filmet. A Nyárád a Maros baloldali mellékfolyója, forrása 1300 méteren a Görgény-havasokban található. Hossza 79 km és 300 méteren Nyárádtőnél torkollik a Marosba. Vízgyűjtőjének területe 625 négyzetkilométer, 63 település található rajta, ezzel tradicionálisan Erdély egyik legsűrűbben lakott területének számít. Ilyen jellegű munkálat, amely a folyó ökológiai állapotát visszaminősíti, mert a Nyárád az tulajdonképpen jó ökológiai potenciállal rendelkezett a munkálatok előtt. Európában manapság már nem hajtható végre. Ez a folyószabályozás, ez 2 nagy szakaszban zajlik. Az első nagy szakasz az már befejeződött, mert Nyárádszereda felett Jobbágyfal alatt megépítették az időszakos árvíztározót. És a legmegdöbbentőbb ebben az egész indoklásban az, hogy az árvíztározónál például az volt a fontos szempont, hogy az alatta levő szakaszon lényegesen lecsökkentsék az árvízveszélyt azáltal, hogy visszatartják az árvízcsúcsoknak a víztömegét, és az később ellenőrzött módon visszaeresztik a mederbe. Most pedig a medret nemhogy csak kiszélesítik, megnagyobbítják, hanem még töltésezik is. Tehát itt egy olyan logikai ellentmondás van, hogyha egyszer lecsökkentik az eddigi természetes úton levonuló árvíz hozamokat, akkor miért van szükség további óriási medernövelésről, mert itt legalább 2-szeres keresztmetszetnövelésről van szó. Ráadásul a keresztmetszetet, az árvízi keresztmetszetet tovább növelik még a 2 parton megépítendő töltéseknek is a felmagasításával, hanem helyenként még eltávolítják a parton. Tehát ilyen
logikai ellentmondást nagyon nehéz észszerűen megmagyarázni. Tulajdonképpen lehetetlen is. A helyzet az, hogy jelen pillanatban történnek olyan munkálatok, amelyeknek egyértelműen hosszú távon negatív hatása lesz, és mondhatjuk azt nyugodtan visszafordíthatatlan hatása is lesz. Ennyi. Tehát most, hogy fog fejlődni a Nyárádmente, azt szerintem meg kéne kérdezni azoktól, akik ezeket a projekteket nyomatták, és az volt az érv, hogy ugye a Nyárádmentére jön a pénz, láthatjuk, hogy ilyen munkálatokra jön a pénz a Nyárádmentén. Egyszerűen meg kéne kérdezni most a nyárádmenti lakost, lássuk ő mit mond, hogy tényleg úgy érzi, hogy rajtuk segítette ez, vagy nem. A mi szempontunkból, biodiverzitás szempontjából egyértelműen káros ez a munkálat. Ez a munkálat, ez tulajdonképpen szembe megy a jelenlegi európai vízgazdálkodási módszerekkel, és tulajdonképpen azért, hogy az árvíztől úgymond megvédje a nyárádmentieket, nagyon sok kárt okoz nekik, és a jövőben nagyon sokat fognak valószínűleg az emberek ettől a munkálattól szenvedni, a következményeit nagyon hosszú távon fogják elviselni. Egyszerűen érthetetlen, hogyan lehetséges, hogy a felelős hatóságok jóváhagyásával megvalósulhatott ez a szabályozás. Amikor Európában milliókat költenek a tönkretett ökológiai rendszerek helyreállítására, nálunk a pénzt a természet és a helyi közösségek érdekein használják fel. Egy élő folyóból, amely ráadásul a térség szimbóluma is, egyszerű levezető csatornát csinálnak. Jó lenne a helyi lakosság tudomására hozni, hogy személy szerint kik a felelősök ezért a projektért. A gyermekkoromban ide szoktunk járni legtöbbször a barátaimmal, fürödni és halászni. Itt, ahogy lássak, most úgy néz ki, mint egy sivatag, de azelőtt teli volt növényzettel és fákkal, amik árnyékot tartottak. Szóval így rontsák el a gyermekkoromat. Szóval ez volt ez a rövid bevezető. A problémáink azok nagyon hasonlóak, mert meglátjuk a képeket, amit Terezita fog bemutatni, nagyon hasonlóak. A kérdés az, hogy reagálunk, mit csinálunk. Itt egy bátor nő szembeszállt, és a közösségével olyan eredményeket ért el, hogy most nagyjából sikerült ezt a folyamatot leállítani. Nálunk sajnos civilizált Európában nem tudtunk egy ilyen folyamatot leállítani. Muy buenas tardes con todos. Bună seara, împreună. Chinewen chatas niñoño, tarco buen dientenar, tarcocte oye ser pareta, acho yokrena, teño. Buenas tardes, estoy saludándolos. Bună seara, mă bucur că pot să fiu aici, vă stau. Soy del pueblo Yanesha, Eu sunt de poporul Ianeșa, nu așa mică, dar vecinos con el pueblo Ashaninka. suntem vecinii populației Așaninca. Estoy muy contenta de estar aquí, Mă bucur foarte mult să fiu aici, de poder compartir mis experiencias con ustedes. să pot împărți experiențele mele cu dumneavoastră. La Amazonía peruana Amazonia peruană es un territorio extenso, este un teritoriu foarte extins, con mucha naturaleza, cu foarte multă natură. son tierras inmensas, con bosques, contamos con reservas comunales, parques naturales, bosques de protección.
Avem o parte foarte întinsă de pământ cu multe resurse naturale, cu foarte multe păduri ecuatoriale, cu râuri, cu rezerve naturale. Nuestras tierras, nuestros bosques y nuestros montes nos cuentan nuestros padres ancestrales que nos pertenecían sin límite. Deci, ancesttorii noștri, strămoșii noștri ne-au spus că pământul acesta este al nostru și tot timpul a fost al nostru și nu există limite. Trăim tot timpul Que vivimos ahí desde siempre, antes que el Estado se creara. Înainte de a exista statul peruan și toate celelalte state, noi am trăit acolo în acest pământ. Pero ha llegado un tiempo que los pueblos indígenas se han visto cercados por la colonización. Dar a venit un timp când a început colonialismul și au intrat colonialiștii. Por la entrada de las carreteras, Deci au venit și au făcut drumuri. la gente colona de la sierra y de la costa han entrado a hacer sus chacras por orden del Estado. Statul a dat pământ al oamenilor care trăiesc de fapt la munte sau în alte părți, le-a dat pământ ca să-și pună acolo grădini. Contamos con ríos inmensos, Avem râuri foarte mari, ríos que se conectan al Amazonas. râuri care intră în râul Amazonas. Tiene muchos peces de todas especies, Sunt foarte mulți pești de diferite specii. son el sustento de todos los pueblos indígenas. Deci, din aceste râuri trăiesc toate populațiile amerindiene. Los pueblos indígenas de la Amazonía peruana Amerindienii din Amazonia peruană tienen una cosmovisión diferente al pueblo occidental. au o cosmoviziune diferită dacă o comparăm cu viziunea noastră al Pământului. Porque la tierra es nuestra madre, Pământul este mama noastră, el sol es nuestro padre, soarele este tatăl nostru, los árboles, los animales son nuestros hermanos o nuestros primos. deci toți pomii, toate animalele sunt rudele noastre, sunt frații noștri, sunt... Por ello nosotros sentimos mucho respeto a la madre tierra, a la naturaleza. Cosechamos, recogemos las cosas de manera sostenible. Pentru noi avem foarte mult respect în fața lor și cu mult respect și punem toate legumele noastre care trebuie să trăim și suntem în contact respectuos cu natura. Porque en el bosque encontramos las medicinas, În pădure găsim pentru noi medicina care ne trebuie, encontramos materiales para hacer la casa găsim materialul cu care ne facem noi casă y encontramos nuestros alimentos. și găsim și mâncare care ne trebuie să trăim, să supraviețuim. Nosotros los pueblos indígenas decimos, el pueblo indígena sin bosque no existiría. Poporul nostru nu ar exista fără pădurea ecuatorială. Nuestros pueblos indígenas tienen una estructura bastante clara desde hace muchos años también, porque estamos organizados desde la comunidad. Poporul nostru are o structură foarte clară, care totdeauna a fost așa. Noi ne structurăm foarte bine din punctul de vedere comunitar. De la comunidad, las comunidades están afiliadas a lo que llamamos una federación. Comunitățile sunt mai multe comunități care sunt împreună într-o federație. Yo soy de la Federación de Unión de Nacionalidades Ashaninkas y Yaneshas. Ea este de la Federația de la Uniunea de Ashaninka și Yanika. Que está afiliado a la región de Arpi, Selva Central. Deci este o structură întreagă care federațiile în care ea aparține este asociată la Federația, cum se cheamă? Arpi Selva Central. Arpi Selva Central. A la vez, Arpi Selva Central está afiliado a IDESEP Nacional. Arpi face parte din AEDESEP Național. AEDESEP este organizația cea mai mare în care aparține toate popoarele amerindiene din Peru. Y además IDESEP está afiliado a la COICA a nivel internacional. Și la nivel internațional AEDESEP este deci la nivel peruan și AEDESEP, COICA este
pentru toate popoarele amerindiene care există, asociația cea mai mare. Cada 3 años las comunidades, las federaciones se reúnen para poder elegir nuevas autoridades. În fiecare 3 ani se întâlnesc toate federațiile amerindiene pentru ca să-și aleagă reprezentanții. Desde el año 2000 la organización AIDESEP ha considerado dentro de la estructura la participación de una mujer. Începând cu anul 2000 au început și aceste federații să lase femeile să participe în aceste structuri. Porque los pueblos indígenas, de los 64 pueblos que somos, la mayoría creen que las mujeres no debemos participar en las organizaciones ni en la política. Deci 64 de popoare amerindiene sunt acolo și înainte a fost așa că femeile nu au putut participa în toate aceste structuri de a conduce federațiile lor. Con el cambio de los estatutos, hoy se considera la participación de la mujer. Au schimbat statutele ale federațiilor și acum pot participa și femeile. Desde el 2000 tuve la oportunidad de ser la primera mujer Yanesha que participó dentro del Consejo Directivo en 2 periodos. Deci, începând cu anul 2000, eu am fost prima femeie care a avut dreptul să participe, să fie reprezentanta popoarelor în acest cadru. No ha sido tan fácil el proceso. Acest proces nu a fost foarte ușor. Porque los hombres siempre creen que ellos son más que las mujeres en nuestros pueblos. Pentru că în popoarele noastre, bărbații tot timpul credeau că sunt mai presus decât femeile. Las mujeres estamos para cocinar, para lavar, para criar hijos, para servirles. Femeile, deci așa erau despre femei, se zicea că sunt acolo pentru ca să facă copii, să cunoaștem treburile. Deci să facă curățenie, să se ocrotească copiii și toate aceste lucruri. Pero estamos dando pasos grandes en la Amazonía, ya que hoy contamos con mujeres en las regiones, en las federaciones, hasta tenemos jefas de comunidades. Deci, dar din aceste timpuri, deci chiar atât de mult nu este, 15 ani, totul s-a schimbat și femeile au voie să fie șefele de comunităților, de exemplu, și să-și reprezinte poporul la nivel politic. Porque la sociedad indígena ha entendido que la mujer juega un rol muy importante en las comunidades. Societatea indigenă și-a dat seama că rolul femeilor este foarte importantă pentru viața în comunități. Porque las mujeres somos las que enseñamos a nuestros hijos y a nuestras hijas cómo respetar la madre tierra. Pentru că noi femeile suntem cele care învățăm copiilor noștri cum să respecte natura și cum să trăiască cu natura și în natură. Les enseñamos las plantas medicinales. De exemplu, le învățăm plantele medicinale. Desde niños les enseñamos cómo cantar, cómo ayudar en la casa. Las preparamos para ser madres en el futuro. Deci de când sunt mici, noi învățăm cum să cânte, cum să danseze, cum să facă de mâncare, cum să pur și simplu să aibă grijă de viața care există între ei și care o trăiesc. En nuestra cultura yanesha se considera que la mujer es la obligada a transmitir los conocimientos. Entonces nosotros hemos cumplido un papel importante. A mí mi madre me enseñó. Ay, perdón. Deci, ne-am dat seama, s-au dat seama poporul că rolul este foarte important al femeilor, pentru că ele sunt cele care pur și simplu transmit cultura care o au a copiilor lor, le învață să fie mame într-o bună zi. Sigue. Entonces ahora también con el cambio climático que se nos está viniendo y estamos siendo afectadas, también hemos sido las mujeres que estamos pensando cómo solucionar. Deci cu acest schimb climatic, cu încălzirea globală, noi femeile ne-am gândit cum putem să facem ca să putem supraviețui, pentru că și pentru noi s-a făcut viața mult mai grea. Porque nosotras las mujeres somos las que trabajamos la tierra.
Noi femeile suntem cele care prelucrăm pământul și noi trebuie să ne zbatem pentru a avea roadele în continuare. Sabemos en qué momento se siembra, en qué momento se cosecha, en qué momento se guarda la semilla. Noi suntem cele care știm când trebuie să punem semințele în pământ, când trebuie să le recoltăm, când trebuie să le scoatem, deci noi știm cum merge treaba. Entonces, desde AIDESEP Nacional está trabajando con un grupo de mujeres de las 9 regiones. Deci AIDESEP, această asociație națională a amerindienilor, au un proiect în care cele 9 federații amerindiene au un proiect pentru femei, cu femei. Se ha formado la coordinadora de cambio climático y género. Au făcut o șefă care se ocupă de problema aceasta de încălzire globală, de schimb de climă. Las mujeres de Lamas, ellos han trabajado un ejemplo de la adaptación. Aceste femei au făcut un plan de adaptare al schimbului climatic. Porque nosotros tenemos la plantación de la yuca, porque es el sustento diario de todas las familias. Deci, planta principală care o mâncau era yuca, așa cum aici în mulți ani era mămăliga, acolo era yuca. Și cu schimbul climei nu se mai poate planta yuca. Entonces, ahora por donde sembrábamos la yuca, ha pasado el río. Acum, în locurile unde puneau yuca, a venit multă umezeală, inundații. Ya no se puede sembrar la yuca. Și acum nu mai se poate pune yuca. Pero entonces estas mujeres han visto que ya no produce la yuca, entonces vamos a sembrar otra planta que le gusta el agua, por ejemplo la pituca y el camote, que produce en lugares húmedos. Deci acum, în loc să pună yuca este o rădăcină care se mănâncă rădăcină, în loc de yuca pun alte plante care le gustă umezeala. Deci ca de exemplu pituca sau camote. No es tan fácil porque no hemos vivido así nunca, siempre hemos tenido fechas de este es el verano, este es el invierno, ¿no? Para poder sembrar y cosechar. Deci nu este așa de ușor pentru că noi tot timpul am avut ritmul nostru în care știam când trebuie să punem ce. Dar acum s-a schimbat și anotimpurile s-au schimbat foarte mult. Nu mai au atâta vară, au mai multă iarnă, ploi mai mult. Ahora les voy a conversar un poco cómo son los problemas que tenemos los pueblos, qué problemas grandes tenemos los pueblos indígenas. Acum vă voi spune ce fel de probleme mari avem noi, popoarele amerindiene. Uno de los grandes problemas es la extracción de madera ilegal. O problemă foarte mare este desfrișarea pădurilor. A pesar de que la Constitución Política del Perú, el Convenio 169 nos dice que las comunidades somos dueños de nuestras tierras y que cuando alguien quiera trabajar en ella nos tienen que preguntar. Sí. Deci cu toate că în legea 169 spune că nouă ne aparține pădurea și cine vrea să taie ceva din pădure trebuie să ne întrebe, cu toate că așa zice legea. No sucede así. Nu îl întreabă nimeni. El Estado siempre hace lo que le da la gana porque minimiza a los pueblos indígenas. Statul face ce vrea pentru că de acest fel minimizează, deci extind pur și simplu populația amerindiană. A pesar de que hay reservas comunales, áreas comunales, bosques protegidos, vemos cada semana o cada 2-3 veces por semana estos camiones sacan madera de esos lugares, pero con vista de las autoridades. Deci cu toate că au păduri protejate, au rezerve naturale, cu toate că guvernul spune că este și există și se protejează, la fiecare 2-3 zile trec camioane în fața autorităților cu lemnul care îl scoate din pădurea ecuatorială. Entonces, la extracción de madera trae la depredación porque están tumbando muchos árboles. Deci, din păcate, defrișarea acestor păduri aduce cu sine foarte multe probleme, deci
pur și simplu oamenii nu au cum și unde să trăiască. Otro problema son las empresas petroleras, porque el gobierno da en concesiones petroleras a las grandes empresas para que puedan trabajar ahí. Altă problemă este firmele care vin să scoate petroliul, pentru că Porque el gobierno ha dado, ahora recién hace un mes ha firmado un convenio con una empresa por 40 años. acum o lună, guvernul peruan a făcut un contract cu o firmă petrolieră care cu durată de 40 de ani. El gobierno solo ve el dinero, no ve a la gente que vive ahí, el pueblo achuar vive ahí. Deci, guvernul vede numai banii care iasă de aici, nu văd oamenii care trăiesc acolo. Cuando hay derrames petroleros, la tierra queda así. Dacă, de exemplu, se sparge o conductă de petroliu, așa arată atunci pământul. Inservibles. Deci, pur și simplu, nu se Ya no mai se poate puede sembrar folosi, nada. nu se mai poate pune nimic în pământ. Nu mai funcționează. În împrejurime de 100 de kilometri totul este mort și acolo este, cum se cheamă pueblo que vive allá? Achuar. Río Poporul Tigre y Achuar. Pastaza. Está en el río Tigre y Pastaza. Râul Tigre Pastaza. și Pastaza. Hay comunidades, pero es como si no lo hubieran. Sunt comunități amerindiene, dar e ca și când nu ar exista. Așa Igualmente, notează. igualmente son los problemas de sembríos, lo llaman modernos, ¿no? Como la soya, el maíz, la palma aceitera, que tienen que depredar inmensas hectáreas. En Lamas hay 100 hectáreas de palma aceitera. Încă o problemă foarte mare este că, de exemplu, când defrișează pământul sau fac și incendii pentru a pune plante care sunt, așa zise, uzabile, de exemplu, mulți palmieri care produc ulei sau multă soia, de exemplu, din care se face și combustibil sau mâncare pentru... También el cambio climático está afectándonos fuertemente. Încălzirea globală, de schimbul climei, le afectează foarte tare. Porque los ríos que eran pequeños crecen grandes que ya no se pueden pasar. Deci râurile care înainte erau mici, acum sunt foarte mari și singura lor posibilitate de a ajunge în alte locuri sunt de acest fel desfundate. Como tienes que viajar, te tienes que arriesgar que te arrastre el río. Deci este foarte risc de pericol ca să iei apa pentru că sunt curenți foarte tari. También hay la quema de grandes extensiones de bosque para que puedan sembrar las plantas que ya hemos mencionado. Deci, pentru a pune plantele care am menționat, trebuie câteodată fac și incendii pentru a crea mai multe hectare de pământ unde se pot pune aceste plante. El calentamiento global está afectando fuertemente. Încălzirea globală ne afectează foarte tare. Nosotros los pueblos indígenas estamos preocupados por nuestra madre tierra. Noi, cei din popoarele amerindiene, suntem foarte preocupați de mama noastră, pământul. Porque, como ya dije, nosotros dependemos del bosque. Pentru că, cum am spus înainte, noi depindem de pădurea ecuatorială. Nosotros dependemos de la medicina. Noi depindem de medicina care ne dă. Dependemos cómo hacer nuestras casas. Depindem pentru a putea trăi și a ne face casele noastre. Porque mucha gente no tiene cómo comprarse calaminas o cómo comprarse tablas, ¿no? Depende de la naturaleza. Pentru că oamenii nu pot să se ducă într-un practică să-și cumpere lucrurile care le trebuie, ci pur și simplu se duc în pădure. Nu au banii să-și cumpere ceea ce... En el pueblo Ashaninka están empezando lo que es la reforestación. Están reforestando. Deci, începe să reforesteze pădurile, con el apoyo de la Hermandad de Múnich. de exemplu, cu ajutorul oamenilor din München. Igualmente, las mujeres se están organizando de diferentes maneras.
și femeile au început să se organizeze de manere diferite. Esta es una asociación de artesanas de mujeres ashánicas. Aceasta este o organizație de femei așaninca care fac lucruri artizanale. Que están haciendo sus collares, están confeccionando pushmas, están haciendo gorras con tal de poder salir adelante y también la autoestima de ellos mejora. Deci ei confecționează lucruri care le vinde, de exemplu podoabe, bijuterii, genți, poșete, ceea ce vedem acolo, sau și rochile care le poartă și de acest fel pot contribui și câștiga bani. Autoestima lor crește de acest fel pentru că pot contribui la viața, la venitul familiar. Porque muchas mujeres también son maltratadas, no van a la escuela, no pueden educar a sus hijos, entonces han visto un medio como mejorar. Multe femei au fost maltratate, de exemplu, nu le-au lăsat să meargă la școală și din acest fel că pot să-și câștige și ei un ban, devin mai independiente și au mai multă stimă de sine. También están haciendo sus piscigranjas, creando los peces, porque en algunos ríos ya están contaminados, sea por la minería o sea por el petróleo. Entonces algunas comunidades están haciendo sus piscigranjas. Deci, de exemplu, au piscicultură, își fac propria piscicultură unde pot să-și crească pești, pentru că multe râuri sunt contaminate și nu mai dau pești, nu mai au pești. Hay una especie que este pez se llama el paiche. Acest pește se cheamă el paiche. Este es un bebé. Asta este un bebeluș. Porque los paiches son de 5 o 6 metros. Pentru că paiche normal are 5-6 metri peștele. Con eso las familias ashánicas por lo menos se están alimentando y están vendiendo también su carne. Deci ei mănâncă peștele și îl vând, deci din felul ăsta pot supraviețui. Esta es una vista de los bosques, de las áreas protegidas, de la inmensa riqueza que tiene la Amazonía peruana. De aici se vede pădurea ecuatorială cu o bogăție imensă de fauna și floră ce au. Pero todo esto se pone en peligro. Dar tot acestea se pune în riscă pericolul de a fi extinse. Porque muchas de nuestras comunidades aún no están tituladas. Pentru că o problemă mare este că multe din comunitățile lor nu sunt titulari de pământ. Entonces las comunidades han optado de dar prioridad a la titulación, a la ampliación y a la demarcación de sus comunidades. Deci prioritatea numărul 1 este acum pentru ei să devină titulari de pământ, să aibă hârtiile în ordine pentru a fi proprietarii pământului. Porque si eso no hacemos, nosotros podemos quedarnos sin tierras porque el gobierno manda gente a poblarlo. Pentru că dacă nu suntem noi titularii pământului, atunci guvernul ne trimite oamenii care să colonializeze acest pământ, să se pune să-și facă ei, să defrișeze pădurea ca să trăiască ei acolo, să pună soia și toate aceste lucruri care am vorbit. Pentru asta, noi trebuie să fim titularul pământului, ca proprietar, să nu ne poate lua nimic. Las comunidades hacen su gestión, no son escuchados. Comunitățile, ei încearcă să-și facă, să-și preie drepturile, dar de multe ori nu îi ascultă. Porque la burocracia, como en todo país, a veces hay mucha corrupción. Birocrația este foarte mare și corupția este foarte mare. Din cauza aceasta, de multe ori nu îi ascultă, deci când ei cerce. Entonces los pueblos indígenas muchas veces han optado como solución la resistencia, las marchas, las protestas. Deci de multe ori nu au avut încotro și amerindienii au trebuit să protesteze și să meargă în drum, să facă greve, de exemplu, și să facă demonstrații pentru a-și cere drepturile. Los pueblos indígenas, muchas veces los comuneros o los jefes han muerto en el intento. Mulți oameni amerindieni, mulți șefi, de exemplu, care au luptat pentru popor, au fost omorâți în această luptă. Hace 2 años nuestro hermano Edwin Chota
în urmă cu 2 ani, un fratele nostru, Erwin Ciota, de Pucallpa, din Pucallpa, murió defendiendo su territorio porque no quería que los brasileños sigan sacando madera del Perú. a fost omorât pentru că el a vrut să protejeze pământul lui, pentru că și brazilianii vin pe pământul lor și fură lemnul. Lo mandaron matar los brasileños. Deci brazilienii lor au trimis pentru ca să omoare pe acest om. Así hay muchos casos. En 2008-2009 también, con el gobierno de Ana García, În anul 2008-2009, guvernul lui Alan Garcia, care a fost președinte înainte de Humala, care este acum președinte, dio la ley, la 109 y la 106, que decía que las tierras de las comunidades son eriáceas, o sea que no valen. a făcut o lege, legea 106 și legea 109, în care zicea că pământul acela care este în pădurea ecuatorială nu valorează nimic. Y que las comunidades podían disolverse si una cuarta parte estaba de acuerdo. Și că comunitățile ar putea să fie extinse, deci disolvate, deci să se împrăștie dacă 40%, deci 25%, toată parte, El pueblo, 25% este de acord. los pueblos de la Amazonía se levantaron Toate populațiile din partea amazonică s-au ridicat y hubo un paro de 30 días. și s-a făcut o grevă de 30 de zile cu multe proteste și El multe gobierno demonstrații. reprimió contra nosotros. Guvernul a început să lupte contra amerindienilor. Murieron más policías, 11 policías y 9 indígenas. Au murit 11 polițiști și 9 amerindieni. Y el gobierno nos culpa a nosotros de la muerte de los policías. Și guvernul peruan le-a învinovățit că au omorât polițiștii, Pero la muerte de nuestros hermanos no les importa. dar că au murit și câțiva amerindieni nu le-a interesat pe nimeni. No es necesario llegar a eso, pero a veces tenemos que hacerlo. Nu este necesar să ajungem la acest mod de a trebui să luptăm, dar câteodată se pare că nu au nici altă șansă. Porque si no defendemos nuestra tierra, si no defendemos lo que es nuestro, ¿dónde vivirán nuestros hijos? Dar dacă noi nu protejăm locul în care trăim, Por eso vor muchos de trăi nosotros copiii estamos noștri. inclusive listos a dar nuestra vida por nuestra tierra. Și pentru acest lucru noi suntem suntem dispuși să dăm viețile noastre pentru a proteja pământul nostru. Yo espero que ustedes, que me están escuchando, Sper că dumneavoastră care mă ascultați acum în momentul acesta, ustedes valoren lo que tienen, că valorați ceea ce aveți aici, valoren lo que se está reforestando, los bosques que tienen, că valorați pădurile care le aveți, că valorați că se reîmpăduresc pădurile care au fost porque el bosque nos da vida. tăiate, pentru că Para ustedes de repente es muy difícil relacionar la tierra con ustedes, pero nosotros sí, por eso la queremos, por eso la respetamos. poate pentru dumneavoastră este foarte greu să relaționați valoarea pământului în care trăiți sau valoarea pădurii care o aveți. Pentru noi știm că fără pământul acesta, fără pădurile noastre, nu putem supraviețui. Ustedes que son jóvenes, pronto serán padres, pronto serán madres. En la mente de los niños pónganles que los árboles, que la naturaleza es nuestra vida. Deci voi care sunteți așa tineri, vă rog, spuneți-le copilor voastre, curând veți fi și dumneavoastră veți fi părinți. Spuneți-le copiilor că au nevoie de pământul acesta, de pădurile acestea, este pur și simplu viața care dă. Porque la defensa de este planeta no solamente es de los pueblos indígenas, es también de ustedes. Trebuie să ocrotim și să îngrijim pământul acesta, nu numai noi amerindienii acolo, ci și aici trebuie să aveți grijă de pământul dumneavoastră. Yo podría decirle muchas cosas más, pero muchas gracias. Aș putea să vă spun mai multe lucruri, dar vă mulțumesc.